Mini-bursa locurilor de muncă în domeniul gastronomic s-a desfășurat astăzi la sediul AJOFM. Aproximativ 60 de gorjeni au mers la sediul instituției cu CV-urile în mână, în speranța că vor reuși să se angajeze. De cât timp vă căutați de mult? Nu de mult timp, am lucrat acum un an la o brutărie și am ieșit în șomaj, am avut niște probleme de sănătate și am fost nevoită să rămân acasă și acum suntem pentru un loc de muncă din nou. Sperați că o să găsiți ceva? Da, bineînțeles, de ce nu? Ați mai lucrat în domeniu? Nu, n-am lucrat niciodată ca bucătar, am lucrat ca patiser la covrigărie și am lucrat cu brutar. Unde am găsit, nu neapărat pe meserie. Important e să găsim de lucru. Se pare o idee bună această mini-bursă. Da, da, e o idee foarte bună, mai ales. Am venit această bursă, am fost solicitată și voi lucra probabil din nou pentru aceeași firmă care m-a băgat în șomaj. 9 angajatori prezenți la eveniment au pus la dispoziția celor prezenți zeci de locuri de muncă. Salariile pornesc de la 1100 de lei, iar experiența nu este obligatorie. Nu chiar neapărat. Dacă sunt doritori de muncă și vor, e ok. Salariul este minim pe economie. Și în plus, orele lucrate se plătesc care se lucrează în plus. Care sunt criteriile de angajare? Deci, nu avem criterii de angajare. Să aibă cel puțin 12 clase. Și să fie apt de muncă, seriozitate în primul rând. Asta contează cel mai mult. Și dacă doresc să învețe. Noi suntem disponibili să-i ajutăm, să-i învățăm. AJOFM Gorj va organiza și alte mini-burse în viitor pentru a veni atât în sprijinul angajatorilor, cât și a celor care vor să se angajeze. Da, organizăm astăzi mini-bursa locurilor de muncă pentru domeniul gastronomic. Vom organiza în continuare și alte mini-burse la sediul Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă Gorj pe diverse domenii ocupaționale. Le vom stabili în timp. Sperăm ca cei care sunt prezenți să-și găsească forța de muncă de care au nevoie, fiindcă noi organizăm aceste mini-burse. Șomerii indemnizați în prealabil notificați care nu s-au prezentat astăzi la mini-bursă nu vor mai primi indemnizația de șomaj începând cu luna viitoare.